Pentru cei mai înrăiți gameri, gama Predator Helios de la Acer a fost întotdeauna cea mai bună alegere. În acest an, Acer păstrează lucrurile simple, anunțând două noi laptopuri Predator în cadrul CES 2023. Ambele au model minimalist și denumire mai simplă. Cel mai interesant este faptul că modelul de top împachetează cel mai mare ecran din gamă de până acum, cu Predator Helios 18, care, după cum ne sugerează numele, are un ecran de 18 inch. Predator Helios 16 este fratele său mai mic, dar la redacția Texila a sosit modelul de top, cel de 18. Acer Predator Helios 18 este cel mai mare laptop din gama al companiei de până acum, cu un design rafinat și cu un nou sistem de management termic. Acesta oferă numeroase opțiuni de personalizare, inclusiv procesoarele i7 și i9 din a 13-a generație și o placă video Nvidia RTX 4080 pentru performanțe de gaming desktop-like. Pentru gamerii care doresc portabilitatea unui ecran mare, Predator Helios 18 pare a fi o bestie de luat în seamă. Acer a reproiectat complet gama Predator Helios pentru 2023, cu un șasiu metalic negru mai simplificat, rame mai subțiri și un aspect general mai rafinat. Logo-ul este mai mic și mai subtil plasat, de exemplu, ceea ce înseamnă că nu trebuie să strige laptop de gaming la prima vedere. Și desigur, bara de lumini RGB personalizabilă care se întinde de-a lungul părții superioare a orificiului de ventilație din spate îl dă puțin de gol, dar puteți decide exact cum doriți să arate acesta sau să le dezactivați complet dacă preferați. Există totuși un semn de atenție la tradițiile de personalizare a laptopului de gaming, cu găuri de evacuare a aerului care pot fi schimbate. La pachet primești două seturi, unul negru și unul gri. Acestea pot fi vopsite cu spray, iar montarea este pe bază de magnet. Acest design complet nou este completat și de o tastatură cu mini-LED care are o cursă de 1,8 mm. Tastatura cu iluminare RGB pentru fiecare tastă a fost reproiectată pentru a reprezenta o culoare uniformă și strălucitoare, cu mai puțin halo, precum și efecte de iluminare dinamică, necesitând mai puțină energie. În cele din urmă, un modul de iluminare reproiectat contribuie la gestionarea incredibilă a căldurii acestui laptop, permițând intrarea aerului prin tastatură. Ca de obicei, modelul Predator mai mare de 18 inch oferă mai multe posibilități de personalizare, iar opțiunile de afișare includ un ecran WXGA, adică 1920x1200 pixeli, la 165 de Hz, WQXGA, adică 2560x1600 de pixeli, la 165 de Hz sau 240 de Hz, sau ecranul mini-LED super rapid de 250 de Hz, cu peste 1000 de zone de atenuare locală, poate la un raport de aspect de 16:10. Predator Helios 16, pe de altă parte, oferă totul în afară de QXGA. Bineînțeles, cu cât rezoluția este mai mare și rata de neprospătare mai rapidă, cu atât mai puțin ghosting și tearing veți experimenta. Ambele dimensiuni de ecran oferă modele care includ procesoarele Intel Core i7 sau i9 HX din a 13-a generație și pot fi asociate cu cele mai puternice plăci grafice existente până la RTX 4080 laptop, care are un MGP de până la 165 de W pentru o performanță de gaming fără compromisuri. Nu mai intru în detalii despre placa video, menționez faptul că aceasta are 12 GB de RAM și evident suportă DLSS 3. Dar de ce este important acest DLSS 3 și ce este acesta? În esența sa, DLSS 3 folosește același concept ca și versiunea originală, permițând utilizatorilor să mărească rata de cadre pe secundă și să păstreze rezoluția ridicată fără a supra-solicita placa grafică. Cu toate acestea, DLSS 3 a îmbunătățit tehnologia, oferind performanțe de până la 4 ori mai mare decât cea a randării brute. De asemenea, este alimentat de noua tehnologie Lovelace, folosind Tensor Cores de a 4-a generație și Optical Flow Accelerator pentru a introduce noua capacitate numită Optical Multi-Frame Generation. Tehnologia poate reproduce cadre complet noi, nu doar pixeli. Acest lucru ajută la reducerea artefactelor vizuale atunci când AI-ul trebuie să redea elemente complexe, cum ar fi iluminarea, reflexiile sau particulele din praf. Aceste cadre noi sunt apoi trecute printr-o rețea neuronală care analizează datele și produce un nou cadru pentru fiecare cadru randat în joc. Combinând cadrele generate, duce la o creștere a cadrelor de până la 4 ori în comparație cu un PC care nu folosește DLSS 3. O asemenea putere într-un spațiu atât de compact este posibilă datorită sistemului său îmbunătățit de management termic. Acest lucru include două ventilatoare metalice Aeroblade 3D din a 5-a generație, care sunt mult mai subțiri și mai bine conturate pentru un flux de aer mai mare, alături de heatpipe-uri dreptunghiulare în loc de cele ovale pentru un transfer de căldură mai eficient. În ceea ce privește memoria și stocarea, există până la 32 de GB de RAM DDR5 la 4800 de MB transfer pe secundă și până la 2 TB de tip SSD PCI Express Gen 4 NVMe în RAID 0
Iar pentru conectivitate, acesta are un port Ethernet Intel Killer R2600 și Wi-Fi 6, tot de la Intel. Există de asemenea o capacitate mare de extindere a porturilor. Vă puteți aștepta la USB 3.2 Gen 2, o conexiune HDMI 2.1, două USB Type-C cu Thunderbolt 4 și un cititor de carduri. Dar să nu mai lungim specificațiile și să trecem la testare, să vedem ce poate acest monstru. Am folosit pentru benchmark-uri Cyberpunk 2077, Hogwarts Legacy, Wanted Dead, Dirt 5 și Shadow of the Tomb Raider. Iar pentru testele sintetice am folosit Redemar TimeSpy și TimeSpy Extreme, alături de testul pentru DLSS și cel pentru stocare. În jocuri am setat totul la maxim, cu rezoluția ecranului, adică 2560x1600 de pixeli, alături de DLSS 3 în jocurile unde este suportat. În Cyberpunk 2077 vedem o medie de 103 cadre pe secundă și asta cu Ray Tracing setat pe Psycho, adică următorul nivel după High. În Hogwarts Legacy media a fost de 160 de cadre pe secundă și se știe faptul că acest joc încă mai are nevoie de ceva optimizări care vor sosi probabil în curând. Totuși putem spune că jocul zboară pe acest laptop. Wanted Dead, un joc apărut în urmă cu câteva zile, beneficiază de DLSS 2.3 momentan și are la bază motorul grafic Unity. Cu toate setările la maxim, am văzut o medie de 115 cadre pe secundă. În Dirt 5 avem o medie de 117 cadre pe secundă, iar în Shadow of the Tomb Raider vedem 143 de cadre pe secundă. Trecând la 3D Mark TimeSpy, acesta a obținut un scor de 18.958 de puncte, iar în TimeSpy Extreme vedem 9.541 de puncte. Am testat și în Port Royal, unde Helios 18 a reușit să obțină 12.364 de puncte. În testul DLSS 3, vedem că placa video a avut 26 de cadre cu el off, iar cu DLSS 3 on, acesta a avut 104 cadre. Așadar vedem rezultate demne de un PC de gaming în toată regula, doar că aici avem parte de un laptop, care este portabil. Cu siguranță, Acer a dovedit din nou că se pricepe foarte bine să facă laptopuri de gaming. Dacă ai buget și vrei un laptop de top, Predator Helios 18 este clar o alegere pe care nu o vei regreta. Acesta a fost review-ul, iar dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și să dați subscribe la canal. Iar până data viitoare, Techzilla.ro vă stă la dispoziție cu cele mai calde informații din lumea tech.